mâine sunt 2 zile mai speciale, pentru că plec în jumătate de oră, ca de obicei vă vorbesc pe fugă, peste o jumătate de oră plec înspre aeroport și mă voi duce, ăsta a fost un care s-a trântit pe podea, mă voi duce la Milano astăzi și mâine, mă întorc mâine noapte. De fapt, cred că aterizez cam miercuri dimineață, va fi trecut de 12 noaptea, prin urmare vor fi în jur de 2 zile, cam așa, o noapte voi petrece acolo. Și am zis să vă pun la curent cu toată treaba până când mă deplasez, căci nu știu exact când voi vorbi cu voi, mă duc așa ușor în neant, fără să știu exact programul, fără să știu exact unde mă voi caza. Am niște vagi informații, dar nu este ceva pus la punct de mine, prin urmare sunt puțin în ceață, așa că zic să vă fac de acum un ușor preambul, să știți ce și cum urmează. Ca idee însă, nu mă duc în vacanță pentru 2 zile, nici n-ar avea rost, mai ales într-o zi de luni, dacă era plecam de vineri. Mă duc acolo cu ocazia unui press trip, la care voi participa eu și încă alte 4 persoane, dacă nu mă înșel, cred că vom fi 5 cu totul. E o chestie organizată de un brand, mai exact se lansează un produs alimentar în Milano și am fost și eu invitată să iau parte la lansarea asta și bineînțeles că voi face vlog și o să am grijă să fac multe poze și să împărtășesc cu voi toată experiența. Știu că vă plac super mult vlogurile de călătorie, prin urmare m-am bucurat mult de tot când am primit invitația asta și abia aștept să vă arăt ce și cum. Eu am mai fost în Milano acum 2 ani, atunci chiar am fost în vacanță, a fost un city break, mai mult nu pot să zic că am stat prea mult, n-am avut timp să explorez cine știe ce, dar oricum sunt super entuziasmată, abia aștept să merg și ca să vă spun în mare despre ce va fi vorba, cu toate că nici eu nu am foarte multe detalii, este vorba de o băutură super sănătoasă. Să știți că am aflat acum câteva zile despre ce produs va fi vorba, numai că exact în ziua în care am aflat cum se numește produsul, m-am dus în Carrefour, cred, ceva în zona asta. Și încă nu e foarte popular pe la noi, căci de-abia a apărut, dar am fost super surprinsă când am intrat în Carrefour și am văzut produsul la rafturi. Și eu încă nu-l testasem, nu-l gustasem, nu știam despre ce este vorba, dar când l-am văzut acolo, am sărit pe el și l-am luat. O singură versiune. Sunt mai multe versiuni, eu am luat una singură. O am în bucătărie, stați așa, mă duc să o aduc și vă arăt imediat. Revin. Așa, uite, ăsta este produsul, se numește Ades și este o băutură care nu conține zahăr, nu are lactoză, iar a mea este cu migdale, slab calorică, mă rog, nu intru în detaliu, o să mergem acolo și o să descoperim toată treaba ca să vedem toate aromele, căci sunt mai multe, să vedem ce știe să facă produsul ăsta. Vom avea și câteva interviuri, luăm parte la o conferință, o să fac multe poze, o să filmez, bineînțeles, adică documentăm toată treaba în detaliu. Pentru moment am vrut doar să vă pun la curent, să știți cu ce ocazie mă plimb. Sper să avem vreme bună, căci am înțeles că va ploua astăzi și mâine la Milano și aici este destul de întunecat, dar temperaturile ar trebui să fie destul de ridicate, sunt în jur de 25 de grade, atât tot că plouă. Și mergem imediat la oglindă și vă arăt și outfit-ul, dar îmi voi lua pe mine și o jachetă, totuși pe deasupra, și categoric mă voi încălța, căci momentan sunt cu papuci care nu cred că se pretează. Hei, nu știu dacă mă primește Ades încălțată cu papuci. Așa că mă duc să mă încalț și ne vedem imediat la oglindă să-mi vedeți minunăția de outfit, că nu se poate altfel. Uite așa, sunt îmbrăcată super confortabil pentru că voi fi pe avion și totuși nu vreau să mă chinui pe acolo. Nu mă agit, nu mi-am luat multe haine la mine, mi-am luat doar niște schimburi pentru mâine, pijamale, lenjerie și alte de-astea și cam asta este toată șmecheria. Mai departe, sceptrul lui Tutankamon, trebuie să-l luăm și pe el. Iar mai departe aștept și eu să vină mașina și am plecat înspre aeroport și mă aud cu voi dacă pot de acolo, dacă nu ne auzim din Milano. Oricum, ca să știți, mergem la italieni. Ecco! Paro? Suntem cuminți, da? Am bază în tine. Da, umflatule? Bă. Gras.
O macaro. Ne-am oprit într-un local unde să mâncăm, se numește localul O Macaro și am mâncat o pizza absolut super mega delicioasă. De fapt am luat două pizze așa imense, o margherita și o something, nu știu exact. După care niște bruschete care și alea au fost mega delicioase și ca să fie treaba ne-am comandat și paste și pe lângă asta ne-a adus și un coș cu pâine, că n-am mâncat suficienți carbohidrați. Una peste alta e foarte bine să fii sătul, pentru că nu mai puteam, eram lihnite cu toatele, eu cel puțin simțeam cum îmi cântă mațele, dar am avut noroc, l-am găsit pe ăsta și acum așteptăm pastele alea ca totuși să ne umflăm cu totul, după care să fie treaba, mergem să ne luăm și înghețată, adică niște gelato, vrem. Yes. Thank you. One step behind, going down this road again. I don't wanna explain myself. You grasp for every crumb of hope, although you've reached the end of my road. Am ajuns la Dom, care e chiar acolo în spatele meu. Reiau iarăși filmarea asta pentru că am șters-o din greșeală mai devreme, așa că vă mai povestesc o dată. Însă vă spuneam că fetele sunt la poze, se așează pe jos pe acolo, nu știu ce fac ele, se așează, se pozează, se filmează, mă rog, cât timp apuc eu să vorbesc cu voi, să vă mai zic 2-3 vorbe. Vreau să vă zic că este destul de liniștit, cu toate că sunt foarte mulți oameni pe aici, sunt mulți porumbei care zboară și sunt o groază de vânzători din ăștia care vin cu porumb sau mălai sau alte de-astea să arunci înspre porumbei ca să așeze pe tine, chestie pe care am făcut-o data trecută când am fost în Milano. Și de asemenea, data trecută îmi doream foarte tare să urc ca să pot să văd priveliștea aia superbă de acolo de sus, însă fiind acea coadă infernală care cred că este și acum, și stați așa să întoarce un pic camera, am abandonat planul, așa cum l-abandonez și acum. Deci nu, mă voi urca în Dom. Altfel este ceva superb, e grandios, e impunător, e ceva absolut imens și v-am mai spus eu că atunci când dau de clădiri din astea, atunci îmi dau seama cât de mică și de neînsemnată sunt. Dar altfel e o minunăție, este absolut superb de privit. Porumbei ăștia sunt un deliciu și turiști o groază, lume care își face poze, dar liniștit, adică pașnic, calm, nu e gălăgie, nu se aude muzică, nu știu, e o atmosferă foarte plăcută. Iar vremea e foarte bună, după cum o vedeți, sunt în tricou și n-am nevoie de altceva pe mine. Nu plouă deocamdată, sper să avem bafta asta în continuare și de asemenea îmi doresc foarte tare să ajung la Ladure, care e undeva pe aproape pe aici. Am vorbit cu fetele, luăm gelato, mergem pe nu știu ce magazin, că una dintre ele trebuie să cumpere ceva, după care Ladure. Abia aștept.
keeping you in the light. You grasp for every crumb of hope, although you've reached the end of my road. Nu mai știu unde v-am lăsat ultima dată când am vorbit cu voi, dar am revenit în camera de hotel, din fericire. Skype-ul nu mă lasă în pace, te rog eu taci, cât timp vorbesc. Am revenit în camera de hotel, fiind acum 10 seara, deci asta însemnând 11 în România, cam așa. Sunt obosită, bineînțeles că sunt trează de multe ore și am și mers foarte mult astăzi. Cred că v-am lăsat la Dom. Ultima dată când am vorbit cu voi eram cam pe acolo. Însă să vă pun la curent așa cu ce am mai făcut după. Am mers la o gelaterie unde am mâncat un gelato atât de bun, genial a fost. Poate ați văzut că mi l-a pus într-o farfurie așa neagră mare. Și mi-am luat cu 3 arome, însemnând fistic, mango și căpșuni. Și toate au fost delicioase, dar ăla cu fistic... absolut demențial, super, super bun și acolo. Iar după iarăși ne-am plimbat foarte mult, am mers la Another Stories, pentru că așa cum v-am spus, una dintre fetele cu care sunt a vrut neapărat să meargă acolo să-și cumpere ceva. Eu să știți că am fost cu minte, nu mi-am cumpărat absolut nimic, doar le-am însoțit pe fete și apoi ne-am plimbat super mult. Iar la întoarcere iarăși am mers foarte mult pe jos până când am ajuns la metrou, am luat metrou și am venit înapoi spre casă. Deci cam asta am făcut toată ziua, de la 5 până acum, cred că ne-am plimbat vreo 5 ore, cam așa, cu ce am mâncat, cu ce am văzut, a fost destul de drăguț și mă bucur așa de tare că n-a plouat, pentru că ne-ar fi stricat toate planurile. Eu una sunt cu tenișii ăia din pânză și vă dați seama ce dezastru ar fi fost, dar nu numai că n-a plouat, însă și vremea a fost foarte plăcută, foarte călduroasă, fetele super drăguțe, adică a fost o atmosferă foarte, foarte plăcută și chiar m-am bucurat super mult că ne-am înțeles așa bine, pentru că știți cum e atunci când pleci la drum cu oameni pe care nu i-ai văzut niciodată, pe care nu-i cunoști, de care habar n-ai, nici nu știi cum îi cheamă, există posibilitatea să nu existe o chimie între ei. Dar nu, a fost foarte ok, chiar super de treabă și mi-a plăcut. Foarte drăguț a fost astăzi. Acum, că v-am pus la curent cu asta, să vă mai arăt ceva, că n-am apucat. În holul hotelului erau ziare de prin toate colțurile lumii, însemnând că am văzut ziare franțuzești, ziare spaniolești și era și New York Times, pe care l-am și luat și voiam să vă arăt ceva drăguț. Pe spate, parcă, pe ultima pagină, cred că este ediția de astăzi, nu? Stați să vedem. Da, 28 mai, ediția de astăzi. Ia uitați ce era pe spate, pe ultima pagină. Foarte drăguț, mi s-a părut super detaliul ăsta, cam care erau șansele să găsesc New York Times și chiar în ediția asta în care l-am găsit să fie ceva despre România. Da, așa am cam încheiat ziua. Nu știu dacă v-am spus, dar peste o oră este ziua mea de naștere, însemnând că, mă rog, acum dacă e 11 în România, cam așa, dacă e să ne luăm după fostul orar românesc, peste o oră este ziua mea de naștere, fac 27 de ani, aici, în Milano, nu le-am spus fetelor, nici n-am să le spun că nu simt nevoia să... e ziua mea, dar vă spun vouă, pentru că oricum veți vedea vlogul ăsta la ceva distanță după și... da, o să fie interesant. Aniversările mele în general sunt interesante, dar n-am petrecut niciuna în afara României, așa că asta va fi chiar una deosebită. Sper totuși ca mâine să fie drăguț. Bun, și acum că v-am pus la curent, o să închei aici, că nu prea mai am energie. Mă duc doar să fac un duș, bineînțeles să mă demachez, mă schimb în pijamale, mă bag în pat și mă culc. Iar mâine la 7:30, cred, ne întâlnim toate în hall și atunci am avea ceva activități. Am să vă povestesc mâine pentru că am o agenda aici și am să vă citesc de pe ea ca să vedeți despre ce e vorba, pentru că acum, așa cum am zis, nu mai am energie. Prin urmare, noapte bună și ne auzim mâine dimineață cu forțe proaspete și cu ani proaspeți, ca să zic așa. Ar fi drăguț. Ok, noapte bună, pupici, revin.
și m-am trezit de acum o oră, la 5:50 de fapt, la 5:50 am amânat alarma, am mai stat în pat până pe la 6, după care m-am dat jos și am început să mă pregătesc pentru că timpul e scurt și n-am putut să fac tot ce am de făcut. După cum vedeți, mi-am pus fața, m-am aranjat, aveam un plan astăzi să-mi prind părul, pentru că mi imaginam că o să fie mega de nesuportat, că așa e de regulă, a doua zi după ce îl spăl, dar văd că deocamdată e ok, așa că l-am lăsat așa. S-au păstrat puțin buclele astea, nu știu prin ce miracol, dar văd că s-au păstrat și să sperăm că va rezista așa toată ziua. M-am pregătit, refreșuit, am dormit relativ bine, am făcut patul un piculeț așa și într-o jumătate de oră ne întâlnim jos în lobby și v-am promis aseară că vă spun care va fi programul pe ziua de astăzi, ce urmează să facem, care sunt activitățile, așa că hai să mergem la laptop, că îl țin deschis acolo special ca să vă arăt. V-am pus pe o cană, sunteți obișnuite și obișnuiți, nu e o problemă, la cât vă țin în lumânarea aia e ok și pe cană. Bun, deci avem așa, de la 7:30 la ora 8 avem o întâlnire pentru o cafea de bun venit, scrie aici meeting for a welcome coffee. După care de la 8 la 8:30, nu știu exact ce vom face, dar e aici ceva subliniat cu verde, unde scrie nourish your potential with mindfulness și la dress code și că comfortable clothes. Asta se va întâmpla, chipurile, nu știu ce grădină interioară a hotelului. Deci mă gândesc că poate ceva de genul yoga sau oricum în zona asta ceva de respirație, ceva exerciții de respirație. Mă aștept la o chestie de asta fizică, nu ne-au spus exact, dar eu acolo m-aș orienta. Haine confortabile, eu astăzi aveam un plan să port o rochie, ce să vezi, pe care o voi purta, dar inițial o să mă duc la cafeaua asta de dimineață, o să mă duc îmbrăcată cu hainele pe care le-am avut și ieri. Pentru că nu m-am gândit să mai iau ceva la mine, am crezut că o să fiu ok cu rochia aia, că nu citisem treaba asta cu comfortable clothes, adică haine confortabile. Apoi, de la 8:30 la ora 9 ne pregătim pentru check-out. Însemnând că o să fac bagajul, termin de făcut bagajul după ce termin de vorbit aici cu voi și apoi între 8:30 și 9 mergem să predăm cheia la recepție și să eliberăm camera, să fie totul ok. După care de la 9 mergem la eveniment, 15 minute mergem pe jos și ne grupăm cu toții, că suntem mai mulți pe aici, nu suntem doar noi din România, dar ne grupăm cu toții și mergem pe jos până la Cascina Cugana. Nu știu ce e asta. Așa, și am înțeles că ne vor da căști pe care le vom purta în urechi, plus niște pesuri, adică niște, nu știu cum să le spun, niște plastice, așa, un fel de, îmi vine să zic badge, dar nu e badge, niște chestii cu care să putem intra la eveniment, pe care le vom folosi acolo, iar căștile le vom purta în urechi cât timp vom merge astea 15 minute până la eveniment. De la 9:30 avem micul dejun, a breakfast in harmony with nature for a unique taste experience. Ok, deci și mâncăm, mie îngheorță emațele foarte tare, așa că abia aștept să mâncăm. La 10:15 avem conversation between Walter Susini, director, nu știu ce, Camila Raznovic, Italian presenter. Deci probabil că va fi conferința și prezentarea aia despre care vă spuneam eu ieri, care se va ține tot acolo la Cascina Cugana, nu știu dacă pronunț corect. După care de la 10:45 este sesiunea de întrebări, adică cea de Q&A, am și eu câteva întrebări pregătite. De la 11 avem interviuri, iarăși am niște întrebări pregătite, iar la 12 este plecarea și apoi avem timp liber până pe la 5, cred, când vom pleca înspre aeroport. Deci de la 12 la 5 mai pierdem vremea prin oraș, după care ne întoarcem pe la 5 aici la hotel, luăm bagajele pe care le lăsăm acum când vom elibera camera la 9, după care plecăm înspre aeroport și avem zborul la ora 8 seara, urmând să ajungem în România pe la 11 și ceva, e diferență de o oră de fus orar. Deci cam asta va fi, practic e vorba de conferință, aia este cea mai importantă, întrebările, sesiunea de întrebări și interviuri, dar eu sunt foarte curioasă să văd ce o să facem și la treaba asta cu mindfulness-ul. Nu știu despre ce va fi vorba, să sperăm că outfit-ul meu se va preta la treaba asta. Good morning, welcome. Good morning. Good morning. How are you? Pretty well, thank you. Maybe a bit tired, some of you? A little bit. A little bit.
If we want to nourish our potential, we need to tap into the present moment. Because our potential is in the right now. We're building the future in the right now. We need awareness and we need bravery. Awareness helps us knowing what needs to be changed and what we have to change it. But without bravery, nothing can happen. So the first invitation that I'm making to you is be brave. Din păcate, asta este singura oglindă în care v-aș putea arăta ce port astăzi și aș mai avea vreo 5 minute de petrecut în camera asta, după care mă duc, mă decazez și plecăm înspre eveniment. Dar am zis să vă arăt așa rapid de tot, că nu o să mai am ocazia, evident, și să mă vedeți cât sunt albastră. Sunt foarte bleu. Asta fiind culoarea mea preferată multă vreme, până să descoper eu verdele la smarald. Dar albastru ăsta este ce am purtat cam toată copilăria și dacă vă amintiți, vă spuneam că bunica mea încă îmi spune și îmi spune de când eram mică albăstrica. Albăstrica lui mamaia sau albăstrica lui bunica, după cum are ea chef. Bleu ăsta e o culoare foarte specială pentru mine și m-am gândit că ar fi o idee bună să-l port astăzi de ziua mea. even before, in a wonderful location. And for me especially, personally, this is a place where I'm particularly attached to, because I am Milanese, and when my girls were small, I used to take them here, because as you can see, it's a bit of a hideaway. It's actually a well-kept secret in Milan, and it's a green spot. It's a green hideaway in Milan. This is actually one of the 50s colonial houses in Milan, so it's actually also a very rare structure to still find it like this. Obviously it's been refurbished, but it's been forgotten for many, many years. We saw it. You taste Mr. Calder's disease. She has a beautiful English accent. She sounded like the Queen and sounded like a real Italian. We changed the formula. This is a great, great product. We changed the packaging. We make it, I will tell you more about the packaging later on. We even slightly changed the name, because Hades, you know, is the god of the underworld. So we didn't want the god of the underworld representing us. And it's a beautiful name in Spanish. All the good ingredients, all the good things that make this product quite unique.
Departe de nebunia evenimentului care se desfășoară undeva în partea aia, acolo, în stânga, acolo unde vedeți oamenii aia mulți, departe de nebunia aia este un copac absolut superb, care din păcate e împrejmuit cu un gard, așa că nu-mi permit să-l sar, să mă duc să fac poze acolo, dar este splendid. Nu știu ce plantă copac este ăsta, arbust, habar n-am, dar e superb. Florile alea albe sunt absolut geniale și mie îmi fuge mintea la poze, evident. Aș putea să fac niște chestii superbisime aici. Din păcate nu pot, dar am vrut să vi-l arăt, să-l împărtășesc cu voi așa rapid, că e de vis și nu era de ratat. I wanna tell you that I think you're looking just fine. I wanna tell you that I want you by my side. The way you move your body, the way I feel inside. I wanna take you for a ride. Wanna be with you. Do you want me to? Wanna be with you. You're the one that I want. You're the one that I need. You're the one that I want. We can make it tonight. You're the one that I want. You're the one that I need. You're the one that I want. We can make it tonight. I wanna say that you are the one I need. I wanna say that you are the one who's making me breathe. I hope that you can stay here. Yeah, you can stay the night. I hope that you can stay with me. Wanna be with you. Do you want me to? Wanna be with you. You're the one that I want. You're the one that I need. You're the one that I want. We can make it tonight. You're the one that I want. You're the one that I need. You're the one that I want. We can make it. Vă vorbesc din nou de acasă, la distanță de o zi și jumătate, cam așa, de când am reușit să vorbesc ultima dată cu voi. De fapt, dacă stăm să o luăm așa, ar fi vreo 2 zile cu totul. Ca să le luăm pe rând, poate ați observat că la momentul la care am plecat din hotel după ce ne-am decazat, am purces într-o deplasare spre casa unde s-a ținut acel frumos eveniment. Și eram așa o mare de oameni de prin toate țările. Nu știu dacă ați înțeles chestia asta, sper că am explicat destul de bine, dar n-am fost doar noi pe partea de România, adică au venit de prin toate colțurile Europei oameni la evenimentul ăsta și ne-am deplasat așa ca la școală, ca la grădiniță practic, având pe urechi un set de căști, niște căști așa mari în care doamna cu care am făcut exercițiu de mindfulness, cel pe care cred că l-ați văzut, dacă l-am inclus în clipul ăsta l-ați văzut cu siguranță, doamna era în fața noastră, în fața grupului și pe măsură ce ne deplasam, vreo 10-15 minute cred că am mers, ne vorbea în căști și a fost foarte relaxant drumul ăsta și în general vocea doamnei și ceea ce ne spunea mi s-a părut foarte, foarte mișto. Era vorba despre apreciere, despre a te iubi pe tine și corpul tău și de a-i mulțumi corpului tău pentru ceea ce este, picioarelor tale pentru că te ajută să mergi, brațelor tale pentru că poți îmbrățișa cu ele, poți apuca obiecte, ochilor tăi pentru că poți vedea și așa mai departe. Foarte, foarte mișto și pe lângă asta să apreciem tot ce este în jurul nostru. Înseamnă că în deplasarea aia mergeam 5 minute, ne opream puțin, vedeam un copac, ne uitam la copac, îl admiram și pur și simplu absorbeam ceea ce era în jurul nostru. Dar nu într-o manieră din asta siropoasă, tâmpițică, chiar ceva ce mi s-a părut foarte plăcut, foarte altfel, o nouă perspectivă asupra ceea ce avem în jurul nostru. Cred că majoritatea suntem nerecunoscători pentru lucrurile pe care le luăm ca și când ar trebui să fie acolo. De exemplu, respirația, că reușim să respirăm fără probleme, cu toții o luăm ca și când e ceva al nostru, ceva dat ce nu ni se poate lua. Și poate că ar trebui să apreciem un pic mai mult lucrurile astea. În mare despre asta a fost vorba pe drum. Odată ce am ajuns la locul unde s-a ținut evenimentul, vreau să vă spun că toată treaba s-a petrecut într-o casă absolut superbă, care de altfel foarte simplă, răpănoasă dacă vreți, ponosită, ca să mă exprim așa, o casă veche, italienească, bineînțeles, adică era construită în stil arhitectural italienesc.
pe 2 etaje, dacă mi-amintesc eu corect, cu o curte interioară superbă și un copac pe care l-ați văzut că am filmat acolo, un copac imens, înflorit, era absolut superb, îmi curgeau balele la gură când l-am văzut cât era de frumos. Dar casa m-a super impresionat, era foarte mare, podelele erau din alea din lemn care scârție, puteai auzi practic, parcă simțeai vibrațiile lemnului, iar pereții erau scorojiți, însemnând că pe unde a fost vopsea se mai vedeau ușoare urme, se puteau vedea urme de tapet lăsat în urmă, iar mobilierul, care de altfel era super simplu, nimic complex, nimic prețios sau luxos, absolut nimic de genul ăsta, consta doar în câteva mese și scaune și ele scorojite și era un contrast foarte frumos între aranjamentele florale pe care le-au pus acolo și mesele alea frumoase și de asemenea pe mese erau fie multe sticle de Ades, produsul la lansarea căruia am fost, sau dacă nu tot felul de gustări. Erau sandvișuri, burgeri, prăjiturele, cheesecake, alune, cereale, tot felul de chestii din astea, majoritatea erau gustări sănătoase. Iar unde era Adezul, exista un domn, nu știu cum să-i spun, un chelner sau oricum un domn care avea multe păhărele în față și îți putea da să guși din fiecare, adică puteai mânca ce vrei, puteai bea ce vrei, era totul super ok. După care, odată ce ne-am plimbat prin toată casa aia minunată, am putut să pozăm, să gustăm, să încercăm de toate, am mers într-o parte un pic exterioară a casei ăsteia, unde s-a ținut acea prezentare, acea conferință. Și a fost foarte drăguț acolo pentru că am putut lua parte la o prezentare a brandului și a produsului nou lansat. A vorbit un domn cu un accent italienesc foarte amuzant și ne-a prezentat despre ce este vorba cu produsul ăsta. Cum a apărut la noi, de ce este al brandului Coca-Cola, ce conține produsul, ce știe să facă, în ce direcție vrea să meargă brandul și așa mai departe. După ce am plecat de la acea prezentare, am avut ocazia să și vorbesc cu cineva de acolo, o doamnă al cărei nume de familie nu mai țin minte, dar știu că o chema Caterina, nu știu cum, și face parte din grupul ăsta al Coca-Cola și am putut să o întreb una alta. Și a fost foarte drăguț pentru că tipa a locuit în România pentru vreo 2 ani și știa așa în mare despre ce e vorba și chiar am întrebat-o cum crede că va fi primit produsul ăsta pe piața românească și era foarte entuziasmată și chiar asta mi-a spus, că se așteaptă să fie primit cu entuziasm, pentru că dacă ar fi să o citez, a zis ceva de genul că românii sunt foarte atenți la ce mănâncă, urmează trendurile și sunt interesați din ce în ce mai mult, este în creștere trendul ăsta cu alimentația sănătoasă. Și pe lângă asta mi-a spus că i-a plăcut în România, cât a locuit aici și că revine cu plăcere de fiecare dată. Mi-a zis că îi place mult la Vaccia Giornei într-o engleză italienească stâlcită, foarte drăguță oricum, și chiar m-am bucurat când mi-a spus că îi place în România și așa mai departe. Bun, iar acum ca să vă zic despre produs, care-i treaba cu el, după cum ați văzut, sunt niște băuturi super sănătoase care nu conțin deloc produse de origine animală, nu conțin lactoză, nu conțin zahăr, sunt pe bază de plante, semințe și sucuri din fructe. Altceva n-au în ele, poate doar în ceea ce privește zahărul, ceva îndulcitor din stevie, dar nu este nimic, nu este zahăr adăugat, nu e nimic procesat. Practic este doar îndulcitorul sau dulceața fructelor, semințelor și ce mai este din stevia aia. Cum am spus, nu conține lactoză, nu are nimic de origine animală și se adresează în principiu nu neapărat segmentului vegetarienilor, veganilor, adică chiar și tipa aia cu care vorbeam îmi spunea că nu despre asta e vorba. Ei vor să meargă înspre oamenii cu o minte deschisă, ce își doresc un stil de viață puțin mai sănătos, dar se adresează tuturor segmentelor, și de vârstă, și de grad de percepere al sănătății și indiferent de ceea ce mănânci poți consuma băuturile astea, nu trebuie să fii neapărat vegetarian. Ideea este să vrei, să fii dispus să-ți îmbunătățești, ca să zic așa, consumul de lichide. Și vin în consumul de lichide sănătoase. Vin în două variante, una dintre ele ați văzut-o la mine, cea sticloiul la mare cu lapte de migdale, pe care încă l-am în bucătărie. Aia e varianta de 1 litru sau 800 de mililitri, ceva în zona asta. Și mai este sticluța aia mică pe care o poți lua în geantă cu tine în cazul în care ești pe drum, ai nevoie de ceva răcoritor la tine sau efectiv un snack, o gustare, ceva pe drum. Aia e varianta micuță de 250 de mililitri. Și din câte am înțeles eu și sper că n-am uitat nimic, ar fi așa: varianta cu soia, varianta cu migdale, varianta cu orez, varianta cu cocos și mai sunt combinațiile, cea cu ovăz, căpșuni și banane, și mai este încă una cu mango, fructul pasiunii și încă ceva. Și migdale.
am uitat. Și migdale. Astea sunt combinațiile puțin mai dulci decât, să spunem, varianta cu soia. Dar toate sunt foarte bune și dacă este să pun degetul pe preferata mea, ar fi aia cu lapte de migdale. Aia mi se pare cea mai bună dintre toate și de asemenea îmi place și cea cu căpșuni și cu banane. Dar aia cu migdale mi se pare chiar a fi delicioasă. Și pe lângă conținutul ăsta de plantă și semințe ce vă spuneam, să știți că și ambalajul este făcut din 30% plante și asta chiar m-a surprins pentru că eu cel puțin nu pun mare accent pe ambalaje atunci când cumpăr un produs, mă interesează de principiu conținutul, dar mi s-a părut un detaliu interesant că s-au gândit și la chestia asta și că au avut grijă ca ambalajul să conțină și el plantă. Practic ai o băutură din plante într-un ambalaj din plante și ambalajul este 100% reciclabil din ce am înțeles eu de la conferință de acolo. Altceva... am întrebat-o pe această tipă cu care am vorbit, pe această Caterina, la ce s-au gândit când au creat produsul ăsta, adică ce a fost în capul lor, pentru că adezul este cumpărat de Coca-Cola, cred că l-au cumpărat anul trecut, deși el există de mulți ani, este originar din Argentina, de prin anii 80 sau ceva așa și a ajuns și la noi în Europa. Și am întrebat-o la ce s-au gândit când au... îmi vine să zic developed, dar nu e niciun developed, când au creat produsul ăsta și mi-a zis că lucrul cel mai important pentru ei, ce i-a interesat cel mai tare a fost gustul, să fie ceva delicios. Pe lângă asta, deci să fie o băutură sănătoasă, ceva care e relativ curată. V-am mai spus eu că în ziua de astăzi e foarte greu să spui că ceva este 100% curat, dar putem să mergem în direcția asta și cred că asta intenționează și ei și să aibă un gust foarte, foarte bun, pe lângă multele vitamine și minerale pe care le conține și toate alea cred că apar pe ambalaj, pe undeva scrie acolo că are calciu, conține calciu, că este vitamina B12, vitamina D, magneziu, tot felul de nebunii din astea pune pentru organism, dar pe ei interesa gustul, că dacă nu are gust bun, oricât de sănătos ar fi, puțin vor înclina spre produsul ăsta. Eu cel puțin dacă nu-mi place gustul, nu prea consum. Recunosc că mănânc și de plăcere, nu doar ca să mă hrănesc, dar mănânc și de plăcere și îmi place, bineînțeles, ca ceea ce mănânc să aibă gust bun. Mănânc, beau și așa mai departe. Și tot insista pe treaba asta că foarte, foarte mult i-a interesat ca gustul să fie unul foarte bun. Și a fost foarte drăguță per total. După ce am terminat tot interviul sau ce era chestia asta, ce am întrebat-o eu acolo, am mai vorbit puțin de România și chiar a fost foarte faină. M-am bucurat așa și de fiecare dată mă bucur când aud de străini care spun că le place la noi și că revin cu plăcere de fiecare dată și mai ales dacă a locuit aici 2 ani. Sper că a văzut numai de bine și că o să-și mențină părerea asta până la adânci bătrâneți. Și odată ce am plecat de acolo, după ce mai întâi ne-am îndopat așa bine de tot, odată ce s-a terminat evenimentul, ne-am așezat la o măsuță undeva afară pe terasa absolut superbă și am mâncat din fiecare așa prăjiturele, sandvișuri, sărățele, suculețe, tot felul de astea, am mâncat bine de tot. După care am plecat și ne-am dus la un restaurant care era chiar vis-a-vis de dom, ca să zic, nu că vis-a-vis, practic se pupau bot în bot, era unul lângă celălalt și eram undeva sus, însemnând la etajul 7, dacă nu mă înșel, și vă dați seama, priveliștea era una superbă. Chiar dacă domul este în construcție și erau schelele alea pe acolo și se vedeau niște plastice, mă rog, urțele pe el, dar era interesant, era mișto de văzut și de la nivelul ăla, că normal când vezi domul, vezi de jos și nu știi cam cum arată pe sus și al puțin nu de aproape. Și a fost foarte fain să mâncăm pe terasa aia acolo, am mâncat niște pizze imense, dar foarte, foarte bune, a mea a fost cu ceva pesto, nu știu, era cam ciudată a mea cu verdele la pe ea, dar super, super bună, chiar am mâncat cu mare plăcere. Fetele au fost foarte drăguțe și mi-au luat o cutie de bomboane pentru ziua mea, pentru care le super mulțumesc, mai ales dacă se uită acum, le super mulțumesc că am avut per total o experiență foarte frumoasă și m-am bucurat să-mi petrec ziua de naștere acolo. Iar odată ce am plecat de la restaurant, al cărui nume nu-mi vine, era ceva cu o, vedeți în vlog că sigur am filmat, odată ce am plecat de acolo, ne-am întors la hotel, ne-am luat bagajele și am plecat spre aeroport. A fost un drum foarte lung până la aeroport, că a fost altul, nu a fost același aeroport pe care am aterizat. Am decolat pe alt aeroport și cred că vreo oră am făcut, chiar fetele au adormit toate, fără excepție, numai eu eram trează să filmăm pe acolo. Însă am ajuns până la urmă la aeroport, am mai pierdut vremea pe acolo, ne-am mai luat un gelato, că și de ce nu, am luat câteva suveniruri, ciocolate și alte nebunii de genul ăsta, dar până la urmă am ajuns, după care am mai stat încă o jumătate de oră până când au ajuns bagajele pe bandă și după aia, v-ați dat seama probabil, am ajuns cu bine acasă și m-am culcat. Am picat total când am ajuns, nici nu m-am mai demachiat. Am ajuns acasă undeva în jur de
2 noaptea ceva în zona asta, 1 jumate, 2 noaptea. Nu m-am demachiat, n-am făcut nimic, efectiv am venit, am pupat blănoșii, am lăsat bagajele jos, am pus cap pe pernă, m-am culcat, pa, și la revedere, aia a fost. Și cam asta a fost toată experiența milaneză, a fost scurt, dar frumos, m-am bucurat de vreme bună și de colege prietenoase și drăguțe și aș vrea cu ocazia asta să le mulțumesc că au fost așa drăguțe, nu știu dacă se uită, dar mă rog, eu așa simt nevoia că au fost foarte, foarte simpatice și de asemenea să adresez un mulțumesc Adezului și companiei Coca-Cola care m-a adus și a făcut posibilă toată treaba asta. Mulțumesc tare, tare mult, m-am bucurat să particip și să știți că aveți un consumator fidel mai departe în mine, pentru că sunt într-adevăr niște produse foarte bune, altfel n-aș vorbi despre ele. Multe mulțumiri și vouă celor care v-ați uitat la vlog, sper că v-a plăcut, sper că v-a relaxat și bineînțeles că aștept în comentarii să-mi lăsați impresiile voastre cu privire la materialul realizat de mine aici, că vi s-a părut interesant, desigur, ca întotdeauna. Mulțumesc tare, tare mult pentru vizionare, abia aștept să ne vedem și data viitoare, în continuare să aveți o zi sau o seară minunată, mulți pupici și ne vedem, cred că duminică sau joi, nu știu când ne vedem, dar ne vedem cu siguranță. Pa!